Salutare tuturor! Povestea de astăzi va fi despre schimbarea mentalității și despre atitudine. Povestea melcului visător. A fost odată un melc care își dorea în fiecare zi să ajungă la școala melcilor. Melcul cel mare îl conducea în fiecare zi până la scara școlii, iar de acolo trebuia să-și continue drumul singur. Și era atât de mare scara și treptele atât de înalte, cochilia atârna greu în spate, urca încet, încet, dar pe când ajungea în fața ușii, ușa era deja închisă. În fiecare seară se pregătea din nou și se gândea că a doua zi va reuși. În următoarea dimineață urca din nou scările. Cochilia era grea, de frică, de rușine, se împiedica, se răsturna, dădea cu cochilia de pământ. Unii melci îl îmbrânceau, cu greu se ridica din nou și urca scările, dar când ajungea în fața ușii, aceasta era închisă. Of, era cât pe ce. Într-o dimineață, urcând din nou scările către școală, se împiedică, se rostogolește și aterizează pe un fir de iarbă spiralat. Melcuțul face eforturi să se ridice și să pornească din nou către treptele școlii. O buburuză care se relaxa pe firul de iarbă a văzut melcuțul, nu știa să râdă de melc sau să-i pară rău de el. Melcuțul nici nu observase. Încerca, se chinuia să se ridice și să pornească din nou către treptele școlii. Și atunci buburuza i-a spus: Melcuțule, oprește-te! Dacă faci același lucru, vei primi același rezultat. Dar dacă vrei să obții ceva diferit, trebuie să faci ceva diferit. Dar ce să fac? Eu nu-mi doresc decât să ajung la școala de melci. Dar cine a spus că este un singur drum către școală? Trebuie să găsești acel drum care ți se potrivește și pe care să te miști cu bucurie. Melcuțule, ai o idee cum ai putea face asta? Mie îmi place să mă mișc mai bine pe frunză. Și atunci, cu forțe noi, a sărit pe o frunză care plutea pe o apă și s-a lăsat dus de val. A admirat în drumul lui împrejurimile, frumusețile, iar la un moment dat s-a gândit să se oprească puțin, să respiră, să se odihnească. Era atât de fericit, vai, ce frumos este! În fața lui însă atârna un fruct de fisalis. Melcuțul, când l-a văzut, vai, eu nu am zburat niciodată cu balonul, și dintr-o săritură a sărit pe fructul de fisalis. Bineînțeles că acesta s-a rupt, iar melcul a început să zboare. Ura, ura! Bravo, bravo! Cine a spus că melcii nu pot zbura? A exclamat bucuroasă buburuza, care îl însoțise în tot drumul lui. Din zborul lor aterizaseră direct în fața ușii școlii. Acolo, și ce minune, ușa nu era închisă,
acolo erau și ceilalți melci care așteptau să intre și numai că le-a fost mirarea când l-au văzut pe melcul visător în fața ușii și l-au întrebat: cum te-ai reușit, pentru că nu te-am văzut să urci scările în dimineața aceasta? Atunci melcul, fericit, și-a îndreptat privirea către Buburuză și a spus: ea m-a învățat că dacă vreau să obțin ceva diferit, trebuie să fac ceva diferit. Mulțumesc, Buburuză, și a intrat fericit pe poarta școlii. Melcuțul învățase nu doar cum să ajungă la școala de melci, dar și cum să ajungă oriunde visa să ajungă. Dacă vrem un rezultat diferit, trebuie să facem ceva diferit. Trebuie să găsim calea potrivită pentru noi. Bineînțeles, avem nevoie de perseverență, de schimbarea mentalității, dar și de o buburuză.